Fac așa. Hai să vedem. Vreau ca să fac o provocare și de alergă cei mai rapid din lume. Faci o provocare? Hai, alergați! Da, hai să vedem, hai să ne ducem după ei. Cât alergă? Alergați, cât alergați? Ce mai departe? Mai, uitați, hai! Mișcați-vă! Acolo, acum! Ha! Vino pe noi! Ia, uitați-vă! Nu mai ce mișcă! Hai, mă, mișcați-vă! Mișcați-vă, mă! Ce facem? Vă mișcați-vă, hai! Dai pe buchează!